Salutare, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vom filma cum mi-am comandat eu câteva dintre petarde. Sunt extrem de puține aici. Da, și haideți să începem. Hai să dăm cutia asta într-o parte. Și prima dată începem cu ciclobiturile. 6 bucăți la număr. Uitați-le. Aici sunt doar 4, dar mai am 2 aici. Uitați. Bun, le dăm într-o parte. Și brichetele astea de la Bic. Da, mă, acolo. Așa. Mai avem 4 bucăți de Piccolo Corsar. Uitați-le. Bun. Videoclipul ăsta să fie foarte scurt. Da, astea au venit separat, că n-am încă putut colet. Au venit separat. Candelele astea. Hai să vă arăt una. Uitați. Red, green, start with blink. Așa. Și da, nu cel din urmă, astea sunt candelele de aici. Da, și în cele din urmă FS3. Uitați-le. Să nu-ți desenate, nu-ți nimic. FS3, FS3. Uitați-vă. Fitilul frumos. Bă, și ghiceți, mi-am comandat și un fitil, de nu mi-a venit în pachet. Ghinion. Bun. Și cam atât. Da, și mi-a venit și un cuțit în pachet. Da, și cam atâta a fost cu vlogul ăsta. Pe data viitoare eu a fost Ricardo Amurăriței. Pa, pa! Ne vedem data viitoare.